Bună, dragi prieteni ai poveștilor de dragoste! Dacă vă plac dramele intense și emoțiile care te fac să simți fiecare cuvânt, abonați-vă la canalul nostru pentru a nu rata nicio poveste. Astăzi, vă aducem o poveste despre o dragoste interzisă, plină de pasiune, secrete și consecințe care schimbă vieți. Haideți să intrăm în această poveste care vă va ține cu sufletul la gură. Când Ana a pășit pentru prima dată în satul micuț din Munții Carpați, unde venise să petreacă vara la bunica ei, nu se aștepta ca viața ei să se schimbe pentru totdeauna. Avea 23 de ani, tocmai terminase facultatea de arhitectură și dorea o pauză de la agitația orașului București. Satul, cu casele lui pitorești și dealurile verzi, părea locul perfect pentru a se reconecta cu rădăcinile ei. Bunica ei, Maria, o femeie caldă, dar severă, o avertizase să fie atentă la băieții din sat și care ar putea să-i fure inima. Ana râse, crezând că e doar o glumă de modă veche. În prima dimineață, în timp ce ajuta la culesul merelor din livada bunicii, l-a întâlnit pe Radu. Era vărul îndepărtat al unei vecine, un tânăr de 26 de ani, cu ochii de un căprui cald și un zâmbet care părea să ascundă o poveste nerostită. Radu venise în sat să-și ajute mătușa cu renovarea unei case vechi, dar părea mai degrabă un artist rătăcit decât un muncitor obișnuit. Purtau cămașă albă, ușor descheiată, și avea o atitudine relaxată, dar sigură. Ana a simțit un fior ciudat când i-a strâns mâna, dar și-a spus că e doar efectul aerului curat de munte. Bună, Ana, mi-a spus mătușa ta că ești arhitect. Poate mă ajuți cu un sfat pentru casa asta veche, a spus el cu un zâmbet care o făcea să se simtă de parcă soarele strălucea doar pentru ea. Sigur, pot să arunc o privire, a răspuns Ana, încercând să pară cât mai nepăsătoare. Așa a început totul. Au petrecut după amiaza împreună, discutând despre grinzi, pereți și planuri de renovare. Dar conversația s-a transformat rapid în ceva mai personal. Radu i-a povestit despre visul lui de a călători prin lume, despre cum satul era doar un popas temporar. Ana i-a împărtășit dorința ei de a proiecta clădiri care să spună o poveste. Ceva din felul în care se priveau, din râsetele lor, din tăcerile lungi, a creat o legătură care părea să ascundă mai mult decât o simplă prietenie. Dar apoi a venit avertismentul. Bunica Mariei, cu ochii ei pătrunzători, a observat apropierea lor. Într-o seară, în timp ce Ana spăla vasele, Maria a tras-o deoparte. Ana, fii atentă cu Radu. Nu e cine crezi tu. Are o poveste complicată și nu e bine să te amesteci. Ana a ridicat din umeri, crezând că bunica exagerează. Dar cuvintele acelea au rămas cu ea, ca un ghimpe. Ce poveste complicată! De ce nu era bine să se apropie de el? Curiozitatea ei creștea, dar și dorința de a-l cunoaște mai bine pe Radu. În zilele următoare, Ana și Radu au găsit tot mai multe scuze să petreacă timp împreună. Mergeau la plimbări lungi prin pădure, discutând despre vise, temeri și momente din copilărie. Ana observa cum Radu avea o poveste nerostită în spatele zâmbetului său. Într-o după-amiază, în timp ce stăteau pe malul unui pârâu, cu picioarele în apa rece, Radu a luat-o de mână. Ana, nu știu ce se întâmplă cu mine, dar când sunt cu tine, simt că pot fi eu însumi, a spus el, cu o sinceritate care a făcut-o să simtă inima bătând mai tare. Ana a vrut să răspundă, dar s-a oprit. Simțea și ea același lucru, dar ceva o reținea. Poate era avertismentul bunicii, poate era teama de a se lăsa purtată de un sentiment atât de intens. Dar apoi Radu s-a plecat și a sărutat-o, un sărut scurt, dar plin de promisiuni nerostite. Ana a simțit că pământul se clatină sub ea. Abonează-te dacă ți-a plăcut povestea până acum. Spune-ne în comentarii ce crezi despre chimia dintre Ana și Radu. Zilele treceau, iar Ana și Radu deveneau de nedespărțit. Dar apoi a venit primul obstacol. Într-o seară, în timp ce se plimbau prin sat, au fost văzuți de Elena, o vecină băgăcioasă care nu pierdea nicio ocazie să bârfească. A doua zi, satul vuia de zvonuri. Ana, fata din București, umblă cu Radu, băiatul ăla cu trecutul întunecat. Ana nu înțelegea ce însemna trecut întunecat. Când a întrebat-o pe bunica ei, Maria a devenit evazivă. Nu e treaba ta, Ana. Lasă-l pe Radu în pace. Dar Ana nu putea. Sentimentele ei pentru Radu creșteau cu fiecare zi.
Îl vedeam fiecare gest mărunt, felul în care își trecea mâna prin păr, felul în care râdea, felul în care o privea ca și cum ar fi fost singura persoană din lume. Într-o noapte, sub cerul plin de stele, Radu i-a mărturisit adevărul. Ana, trebuie să știi ceva despre mine. În urmă cu 3 ani, am fost implicat într-o poveste urâtă. Am fost acuzat pe nedrept de furt în orașul meu. Am fost achitat, dar reputația mea a avut de suferit. De asta am venit aici, să o iau de la capăt. Ana a rămas tăcută, procesând informația. Nu știa ce să creadă, dar inima ei îi spunea că Radu era sincer. L-a îmbrățișat și a promis că trecutul lui nu va sta în calea a ceea ce simțea unul pentru celălalt. Dar apoi a venit următorul obstacol. Bunica ei, Maria, a aflat de la Elena despre sărutul lor și a confruntat-o pe Ana. Nu înțelegi, Ana. Radu nu e pentru tine. Nu e doar trecutul lui. E ceva ce nu-ți pot spune acum, dar te rog să ai încredere în mine. Ana s-a simțit sfâșiată între dragostea ei pentru Radu și respectul pentru bunica ei. Dar pasiunea era prea mare. Într-o seară, când Maria era plecată la o vecină, Ana l-a invitat pe Radu la ea acasă. Au stat pe canapeaua veche din sufragerie, cu lumina slabă unei lămpii aruncând umbre pe pereți. Radu a luat-o de mână și a spus: Ana, nu știu ce ne rezervă viitorul, dar știu că vreau să fiu cu tine. Au împărtășit un sărut lung, pasional, care a șters toate îndoielile din mintea Anei. Dar apoi ușa s-a deschis brusc. Maria stătea în prag, cu o privire care amesteca furia și dezamăgirea. Ana, ce faci? A întrebat ea, cu vocea tremurând. Ana s-a simțit ca și cum inima i s-ar fi oprit. Radu a încercat să explice, dar Maria l-a întrerupt. Radu, pleacă! Acum! Radu a plecat, lăsând-o pe Ana singură cu bunica ei. Maria i-a dezvăluit atunci un secret care a schimbat totul. Ana, Radu nu e doar un băiat cu un trecut complicat. E vărul tău de gradul al 2-lea. Mama lui e verișoara mamei tale. Nu am vrut să-ți spun, pentru că speram că nu va fi nevoie. Ana a simțit că pământul fuge de sub picioarele ei. Cum era posibil? Cum de nu știa? Sentimentele ei pentru Radu erau reale, dar acum erau umbrite de o realitate pe care nu o putea ignora. A plâns toată noaptea, incapabilă să accepte adevărul. Abonează-te dacă ți-a plăcut povestea. Spune-ne în comentarii ce ai face în locul Anei. În zilele următoare, Ana a evitat să-l vadă pe Radu. Dar satul era mic și inevitabil s-au întâlnit. Radu părea la fel de devastat ca ea. Ana, nu-mi pasă ce zice bunica ta. Ce simt pentru tine e real. Putem găsi o cale, a spus el, cu ochii plini de speranță. Dar Ana era sfâșiată. Dragostea ei pentru Radu era puternică, dar legătura de sânge, chiar dacă îndepărtată, o făcea să se simtă vinovată. A decis să plece din sat mai devreme decât planificase, spunându-i bunicii că are nevoie de timp să gândească. Când s-a întors la București, Ana a încercat să-și reia viața, dar gândul la Radu o urmărea. Îi trimitea mesaje, dar ea le ignora. Într-o zi, a primit o scrisoare de la el, era lungă, scrisă de mână și plină de emoție. Radu îi spunea că o iubește și că e dispus să aștepte cât e nevoie. Dar Ana nu știa ce să facă. Au trecut luni de zile și Ana a început să se împace cu ideea că dragostea lor nu putea fi. Dar apoi, într-o zi, l-a întâlnit pe Radu din întâmplare la o expoziție de arhitectură din București. Arăta la fel de fermecător ca întotdeauna, dar cu umbră de tristețe în ochi. Ana, nu vreau să te presez. Dar vreau să știi că nu am renunțat la tine, a spus el. Ana a simțit din nou acel fior, dar de data asta a fost mai puternică. A decis să fie sinceră cu el. Radu, ce simt pentru tine nu s-a schimbat. Dar nu pot ignora ce mi-a spus bunica. Nu știu dacă pot trece peste asta. Radu a dat din cap, înțelegând. Au stat de vorbă ore în șir, ca doi prieteni care încearcă să salveze ce mai poate fi salvat. În cele din urmă, au decis să păstreze o prietenie, dar să pună capăt oricărei posibilități de romantism. Au trecut 2 ani de atunci. Ana și Radu au rămas prieteni, dar distanța emoțională a devenit o barieră necesară.
Ana a învățat să trăiască cu decizia ei, dar uneori, în nopțile lungi, se întreba ce ar fi fost dacă lucrurile ar fi fost diferite. Bunica ei, Maria, a murit anul trecut, iar Ana a aflat că Maria ascunsese adevărul despre Radu pentru a o proteja. Dar protecția asta venise cu un preț mare, o dragoste pierdută. Astăzi, Ana lucrează ca arhitect și își construiește viața în București. Radu a plecat în străinătate, urmându-și visul de a călători. Uneori, își mai trimit mesaje, dar fiecare știe că drumurile lor s-au separat. Durerea a trecut, dar cicatricile au rămas. Ana a învățat că uneori dragostea nu e de ajuns, dar că timpul poate vindeca aproape orice. Ce părere aveți despre povestea Anei și a lui Radu? Credeți că au luat decizia corectă sau că ar fi trebuit să lupte pentru dragostea lor? Lăsați-ne gândurile voastre în comentarii și împărtășiți-vă părerea. Abonează-te dacă ți-a plăcut povestea. Nu uitați să dați un like și să vă alăturați comunității noastre pentru mai multe povești de dragoste care vă vor emoționa.